Salutare! Asculți podcastul Românul.eu. Sunt Felix Damian și acestea sunt principalele știri ale zilei. Români implicați într-un grav accident rutier în Cehia. 38 de compatrioți au fost infectați cu COVID-19 în Germania. Un român care dormea pe o bancă a fost găsit mort în centrul Madridului. Ungaria renunță la restricțiile de circulație aplicate pentru români. Ambasada de la Madrid publică un ghid în limba română pentru persoanele care lucrează în case. 8 români au fost implicați într-un accident rutier extrem de grav care s-a produs astăzi în apropierea localității Tisova din Cehia. 2 oameni au murit și 6 au fost răniți după ce microbuzul în care se aflau a intrat în coliziune cu remorca unui camion. Din primele informații, se pare că șoferul camionului a pierdut controlul într-o curbă, iar remorca a ajuns pe contrasens. 4 români se află în stare gravă la spital după ce au fost transportați cu elicopterul serviciului de urgență. Ambasada României la Praga a întreprins în regim de urgență demersuri pe lângă autoritățile locale pentru a afla identitatea și starea de sănătate a persoanelor implicate în accident. 2 cetățeni români au suferit doar răni ușoare și urmează să fie externați. 38 de români din orașul german Magdeburg au fost depistați cu COVID-19. Unul dintre ei a decedat și altul se află internat la spital, după cum informează Ministerul Român al Afacerilor Externe. Familia victimei a fost anunțată de autoritățile germane, iar celelalte persoane afectate nu au solicitat încă sprijin consular. Ambasada României la Berlin păstrează legătura pe această temă cu autoritățile locale, fiind pregătită să acorde asistență consulară conform competențelor legale. Corpul neînsuflețit al unui român a fost găsit luni la primele ore ale dimineții de un locuitor dintr-un cartier din centrul Madridului. Medicii de la serviciul de urgență SAMUR nu au putut face nimic pentru salvarea bărbatului care decedase deja. Românul se afla pe o bancă din apropierea unui parc de joacă și în jurul său erau bucăți mari de ciment pe care presupuși agresori le-ar fi folosit ca să-i curme viața. Victima nu avea asupra sa niciun document, dar publicația OK Diario a transmis informația că naționalitatea decedatului este cea română și că poliția a deschis o anchetă. Se analizează imaginile înregistrate de camerele video din zonă, în timp ce localnicii spun că nu au auzit nimic pe parcursul nopții. Autoritățile maghiare au dat asigurări potrivit Ministerului Român de Interne că au fost eliminate restricțiile de tranzitare a teritoriului național al Ungariei pentru toți cetățenii români. Mulți compatrioți au fost împiedicați să traverseze Ungaria din cauza măsurilor sanitare, iar acest lucru a dus la aglomerarea punctelor de trecere a frontierei pe sensul de ieșire din România. În urma refuzului autorităților de la Budapesta de a permite tranzitarea Ungariei cetățenilor români care nu au contracte de muncă în alte țări europene, oficialii Ministerului Afacerilor Interne din România au inițiat ieri discuții cu partenerul maghiar. Ambasada României de la Madrid a publicat un ghid cu informații utile pentru persoanele care desfășoară activități în serviciul domestic și de îngrijire. Acesta a fost realizat în colaborare cu sindicatul Uniunea Generală a Muncitorilor din Spania și conține informații despre contractul de muncă, despre orar, despre salarizarea persoanelor angajate în regimul empleados de hogar, dar și despre alte drepturi precum vacanța și timpul de odihnă. Ghidul poate fi consultat pe pagina web a UGT și pe site-ul ambasadei. Acestea au fost principalele noutăți ale zilei. Dacă vrei să fii la curent cu ultimele informații, caută Românul Podcast pe Spotify sau pe Apple Podcasts și abonează-te la știrile noastre sau urmărește-ne pe românul.eu.